Mă, frate, dacă eu am venit primul, păi eu intru. De ce nu înțelegi? Lasă-mi pe mine să intru primul. Bă, chem poliția. Ia cheamă, poliția, ce o să-mi facă, a? Ia cheamă, că să vorbesc cu el. Bine. Hei, te rog, frate, să te prefaci puțin că ești un mascat de la puternic, așa bine făcut, nene. Să sperii pe... Gata, bă, nene, hai că vine în 3 minute aici. Foarte bine, ia să văd eu ce frate ai tu, că am auzit vorba. Lasă că ți arăt eu. Na, că ți-am făcut-o. Salut, bă, frate, tu ești ăla care l-a bătut pe fratele meu de-aia am venit ochiul. Dumneavoastră sunteți cel cu fratele lui? Da, bă, pișpirică, da, bă, eu și ce să fac? Să-ți dau un ambun de te bag în spital sau să te las? Dacă dați mine, îl chem și eu pe fratele meu. Ia-te-mă, mă, ia-te-mă, să-l văd eu. Hei frate, ce faci, mă? Ai treaba astăzi? Nu mă, Denis, dar ce treabă ai cu mine? Păi să știi că m-a atacat un om, m-a atacat un om, Max. Te rog, ajută-mă, Max, te rog. Da, bă, frățioare, stai și cât ajut eu. Mersi, Max, știu că mă puteam baza pe tine. Hai să-l găsim pe nebun. Ok. Hei, Max, vei rămâne aici, așa bine? Bine, mă, frate, ți-am zis că te ajut. Hai că plec, hai, pa. Hai, pa. Salut! Salut, bă, dar tu cine ești? Sunt ăla care l-a bătut pe frate tu. Ce-ai făcut, mă, tu ești ăla? Las că-ți dau eu. Bă, frate, dar noi parcă ne cunoaștem, nu? Da, bă, frate, așa e. Nu ești prietenul meu din copilărie. Ba da, Dibi, Muxan. Așa e. Hai să bem. Și să bem. Gata, frățăre, l-ai bătut? Gata, frățărele, ai bătut și... Ăștia nu s-au bătut, hai să ne împăcăm. Bă, eu de acord.